Bună seara, stimați telespectatori ai televiziunii române. Îmi vine să spun așa ca un crainic pe un mare stadion. Declarăm deschise Jocurile Olimpice ale postului celui mare, pentru că într-un fel sau altul, duminica aceasta, anumită a fiului risipitor, sau, dacă vreți, a tatălui risipitor, ne deschide orizontul postirii care ne așteaptă. Evanghelia de la Luca, capitolul 15, versetele 11-32, este poate cea mai comentată dintre toate evangheliile lumii. Dacă într-un fel sau altul textul acesta ar fi extras din toate lucrările, inclusiv de filozofie, ați vedea cât de mult a influențat această evanghelie gândirea morală a lumii, structura etică a actului moral a lumii în care trăim. E foarte important să știți că evanghelia aceasta nu e scrisă pentru alții, ci pentru noi. Tatăl care are doi fii, unul năzbâtios și unul cu minte, putem fi oricare dintre noi, când nu cumva noi suntem fii năzbâtioși sau cu minți, au unitate care ne dă libertatea totală a lucrării propriilor noastre vicii și propriilor noastre virtuți. Cel care pleacă de lângă tată este unul care își consumă averea de la tată și își consumă tinerețea și tot ceea ce înseamnă virtutea sa în năzbâtia cea mare a vieții sale. Celălalt, rămas cu mintele, prea cu mintele într-un fel sau altul, este de fiecare dată cel care rămâne acasă și își vede de treabă. Dacă vreți, unul e românul din diasporă, celălalt e românul de acasă, cel din diasporă își pierde cam toată liniștea, dar nu își pierde dorul de tată, în timp ce cel de acasă își muncește tot, lucrează perfect, dar își pierde dorul de frate. E bine să învățăm inclusiv așa din evanghelia aceasta, că orice sumă a virtuților nu e egală cu omul decât dacă omul pune în vârful acestor virtuți iubirea, înțelegerea fratelui său. E ceea ce diferențiază vameșul de fariseu întotdeauna, adică cel care știe cât de mult îl iubește tatăl și ce obligație are să-l iubească pe celălalt pentru că este iubit de tată. Mâine este o nouă zi.